sfânt și curat, cu mulțumire, trăim pentru tine, te iubim, Iisus, fii lăudat, pregătește inima, Doamne, să fie un templu sfânt și curat, cu mulțumire, trăim pentru tine, te iubim, Iisus, fii lăudat. Premiile cinste și închinare, ridică mâinile noastre, înălțăm numele Tău. Premiile cinste și închinare, ridică mâinile noastre, înălțăm numele Tău. Ce mare ești și ce mari minuni faci Tu, și ca Tine altul nu, și ca Tine altul nu. Ce mare ești și ce mari minuni faci Tu, și ca Tine altul nu, și ca Tine altul nu. Ce mare ești. Amin. Alléluia. Que le nom du Seigneur soit loué et béni. Lăudat și binecuvântat să fie numele Domnului. Je vous salue chacun, chacune dans le nom précieux du Seigneur Jésus-Christ. Vă salut pe fiecare în numele prețios al Domnului Iisus Hristos. C'est pour moi un privilège d'être parmi vous ce matin. Pentru mine este un privilegiu să fiu în mijlocul vostru în această dimineață. Je remercie votre pasteur pour son invitation. Îi mulțumesc păstorului vostru pentru invitația pe care mi-a făcut-o. C'est toujours une joie de pouvoir être invité. E tot timpul o bucurie ca să fiu invitat. Et je remercie aussi frère Ivan Îi mulțumesc de asemenea de fratele m'avoir Ivan permis d'être ici ce matin avec vous, că mi-a îngăduit să pot fi aici împreună cu voi în această dimineață. de connaître vos visages. Să pot să cunosc fețele voastre, C'est chipurile pourquoi je voastre. vais vous donner les salutations de mon église à Genève. De aceea vă aduc salutul bisericii mele din Geneva. Et nous avons le privilège aussi de pouvoir adorer le Seigneur Și noi ensemble. avem acest privilegiu ca împreună să ne putem închina Domnului. Amin. Nous sommes une église multinationale, comme on pourrait dire. Suntem o biserică multinațională, ca să zic așa. Je crois que nous devons avoir presque 15 nationalités dedans. Cred că în biserică avem cam 15 naționalități diferite Qui viennent de différents continents. care vin de pe continente diferite. Alors nous devons faire avec tout le monde. Și astfel noi avem de-a face cu toată lumea. Nous devons faire avec les traditions africaines, sud-américaines. Avem de-a face cu tradițiile africanilor și sud-americanilor. Mais le Seigneur est bon pour cela. Dar Domnul este bun Amin. vis-a-vis de aceasta. Vous pouvez peut-être vous asseoir juste quelques minutes avant de lire la parole. Puteți să luați loc câteva minute înainte ca să citim apoi din cuvânt. Je veux saisir cette occasion Vreau să profit de această ocazie pour me présenter. ca să mă pot prezenta. Donc je suis le pasteur Bernard Laborier. Sunt fratele păstor Bernard Laborier. J'étais d'origine catholique. De origine am fost catolic Et ensuite, à l'âge de, je crois, 26 ou 27 ans,
Și apoi, cred că la vârsta de 26 sau 27 de ani, j'ai eu le privilège de rencontrer le Seigneur. am avut privilegiul să-L întâlnesc pe Domnul Donc cela fait maintenant un peu plus de 40 ans. și aceasta face acum puțin mai mult de 40 de ani. Et je suis entré dans le ministère Apoi am intrat în slujire en 1990. în 1990 Et par la grâce de Dieu, și prin Harul lui Dumnezeu, le Seigneur m'a permis de voyager dans de très très nombreux pays. Domnul mi-a permis să pot călători într-un număr foarte, foarte mare de țări. Environ plus de 10 pays d'Afrique. Undeva cam 10 țări din Africa. Et nous avons fait une œuvre au Burkina Faso, Și acolo avem o lucrare, sau am făcut o lucrare în Burkina Faso. où nous avons ouvert plusieurs églises. Acolo am deschis mai multe biserici Et j'ai eu le privilège de pouvoir baptiser pratiquement 1000 personnes. și am avut privilegiul să pot boteza 1000 de persoane. Juste dans ce pays. Doar în acea țară. Et bien sûr, il faudrait une journée complète pour vous dire tous les miracles que Dieu a pu faire. Și bineînțeles că ne-ar trebui o zi întreagă ca să vă pot povesti toate minunile pe care Domnul le-a făcut. Pour vous dire que nous avons un Dieu vivant. Pentru a vă zice că avem un Dumnezeu viu. Amen. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Également comme à Genève, De asemenea și la Geneva c'est une ville très difficile. este un oraș foarte dificil. C'est un des centres mondiaux des Illuminati. Este unul dintre centrele mondiale ale iluminaților, acel grup. Donc c'est difficile pour la parole de Dieu, Deci este dificil pentru cuvântul lui Dumnezeu. mais rien n'est impossible à Dieu. Dar la Dumnezeu nimic nu este imposibil. Aleluia! Quand le Seigneur m'a conduit là-bas, Deci Domnul m-a condus acolo, à Genève, puisque j'habite en France juste à côté, la Geneva, pentru că eu locuiesc în Franța, chiar lângă graniță. beaucoup disaient que ça ne fonctionnerait jamais. Mulți ziceau că aceasta nu o să funcționeze niciodată. Nous avons commencé avec à peu près 10 personnes, Și am început biserica cam cu 10 persoane. et aujourd'hui nous devons être peut-être 110, 120 personnes. Și astăzi probabil că suntem undeva la 110-120 de persoane. Et récemment nous avons baptisé 5 personnes, Recent am botezat 5 persoane, dont ma petite fille. printre care și micuța mea nepoțică. Donc je remercie le Seigneur pour ça. Și eu îi mulțumesc Domnului pentru aceasta. Donc amen, peut-être j'ai trop parlé de moi-même, Poate că am vorbit prea mult despre mine însumi, mais c'est ce que le Seigneur fait însă este dans ma ce vie. Domnul face în viața mea. Et donc je suis venu plusieurs fois ici en Roumanie. Am venit în România de mai multe ori. J'ai été reçu par frère Ivan et toute sa famille, je les remercie. Am fost primit de fratele Ivan și de familia lui, îți mulțumesc încă o dată. Et je suis reconnaissant d'être là avec vous, Și sunt recunoscător să fiu aici împreună cu de voi, vous connaître, de connaître votre pasteur. să vă cunosc și să cunosc pe păstorul vostru. Amen. Amin. Je posais la question au Seigneur, j'ai dit, mais qu'est-ce que je peux leur dire ce matin? Și puneam Domnului această întrebare, ce aș putea să le spun eu lor în această dimineață? Le Seigneur a mis quelque chose sur mon cœur Și Domnul a așezat ceva pe inima mea. et je souhaite Și eu doresc que personne ne se méprenne, soit vexé. și mă rog ca nimeni să nu fie, să se supere. S'il y a quelque chose qui ne vous convient pas, Dacă este ceva ce nu vă convine, ne m'en voulez pas, uh, ne me tenez pas rigueur, nu vă supărați pe mine, mais examinez les Écritures ci cercetați Scripturile pour savoir si c'est de Dieu ou pas. pentru a cunoaște dacă este sau nu de la Dumnezeu. Amen. Je vous propose de vous lever et de prendre votre Bible. Vă propun să vă ridicați și să Vous l'avez déjà pris plusieurs fois, mais on va reprendre deux versets de la parole de Dieu. vom lua din cuvântul lui Dumnezeu două versete. Le premier, nous allons prendre dans l'évangile de Matthieu, au chapitre 31. Primul este din Evanghelia lui Matei, capitolul 24. Matthieu 24, 31. Matei 24 cu versetul 31. Et frère Raoul va le lire. Fratele Raul va citi acest verset, Matei 24, versetul 31. Și va trimite pe îngerii săi cu mare sunet de trâmbiță și vor strânge pe aleșii săi din cele 4 vânturi, de la o margine a cerului până la cealaltă. Amen. Amen.
Prenons également dans Genèse, au chapitre 1er, le verset 6. De asemenea, în Geneza, capitolul 1, versetul 6, haideți să luăm și de acolo. Genèse, chapitre 1er, le verset 6. Geneza, capitolul 1, versetul 6. Et l'Éternel dit, voici, ils forment un seul peuple. Oui, 6. Și în franceză spune, și cel etern a zis, iată, ei vor forma un singur popor. Amen. Amen. Inclinons la tête et prions juste un instant. Haideți să ne plecăm capetele și să ne rugăm un moment. Je peux ressentir qu'il y a beaucoup de besoins ce matin. Pot să simt că există multe nevoi în această dimineață aici. Certains d'entre vous sont troublés. Unii dintre voi sunt tulburați, Certains sont dans l'inquiétude. alții sunt în neliniști, Je vois qu'il y a des fardeaux. văd că sunt poveri. Alors prions. Haideți să ne rugăm așa. Amen. Père Céleste, Tată Ceresc, nous venons respectueusement à toi ce matin. noi venim în mod respectuos la Tine în această dimineață, Au travers de ta parole, prin intermediul cuvântului Tău, Amen. pour t'adorer en esprit et en vérité. pentru a ne închina Ție în duh și în adevăr, Sachant que nous serons acceptables à tes yeux. știind că noi vom fi găsiți acceptabili în ochii Tăi. Nous sommes venus pour examiner ta volonté Noi am venit aici pentru a cerceta voia Ta et pour être conduits par le Saint-Esprit. și pentru a fi conduși de Duhul Sfânt. C'est pourquoi nous te demandons ta présence De aceea noi cerem prezența Ta afin de nous guider pentru a ne ghida dans ce temps si difficile, în acest timp așa de dificil, dans ce temps si troublé. în acest timp așa de tulburat. Renouvelle notre espérance, Reînnoiește speranța noastră, renouvelle notre vision. reînnoiește viziunea noastră, Restaure-nous, Seigneur notre Dieu, ce que le diable nous a volé. restaurează-ne înapoi, Doamne, ceea ce diavolul ne-a furat. Et nous te confions chaque fardeau, Și noi îți încredințăm Ție fiecare povară, chaque maladie, Seigneur notre Dieu, fiecare boală, Doamne Dumnezeu chaque nostru, trouble de cœur. fiecare tulburare a inimii. Et ce matin, je lis toute puissance de ténèbres, Și în această dimineață eu leg fiecare putere a întunericului, tout démon de maladie, orice demon de boală, tout démon qui trouble. orice demon care tulbură. Nous lions ces esprits Noi legăm aceste duhuri par l'autorité du nom de Jésus-Christ. prin autoritatea numelui lui Iisus Hristos. Proclamons ta victoire Noi proclamăm victoria Ta dans chacune de nos vies maintenant. în fiecare din viețile noastre acum. Amen. Amin. Que Dieu soit loué et béni. Dumnezeu să fie lăudat și Vous pouvez vous asseoir. puteți să luați loc. Amen. Amen. Que Dieu bénisse frère Raoul aussi pour la traduction. Ca Dumnezeu să binecuvânteze și pe fratele Raul pentru traducere. Je voudrais parler selon la volonté de Dieu Și conform voii lui Dumnezeu, aș vrea să vorbesc sur notre rassemblement despre adunarea noastră sous une seule tête. sub un singur cap. Pour ça, mon titre sera Deci titlul meu va fi în această dimineață Unis sous une seule tête. Uniți sub un singur cap. Amen. Unis sous une seule tête. Uniți sub un singur cap. Nous voulons voir cela par rapport aux Écritures. Și noi am vrea să vedem aceasta în raport cu Scripturile. La parole de Dieu est l'expression de la pensée de Dieu. Cuvântul lui Dumnezeu este exprimarea gândirii lui Dumnezeu. Et Dieu donne sa parole par révélation. Și Dumnezeu dă cuvântul lui prin descoperire. Dieu n'a pas tant besoin d'une école de théologie, Dumnezeu nu are nevoie atât de mult de o școală de teologie, d'une école biblique, de o școală biblică, mais Dieu parle par révélation, ci Dumnezeu vorbește prin descoperire, par le Saint-Esprit. prin Duhul Sfânt. Amen. Amen. Par le Saint-Esprit, Căci Duhul Sfânt il nous révèle sa volonté, ne descoperă nouă care este voia Lui, afin que nous soyons transformés, pentru ca noi să fim transformați, afin que nous soyons renouvelés dans notre intelligence. ca noi să putem să fim reînnoiți în inteligența Parce que noastră. le temps est court maintenant. Pentru că acum timpul este scurt Nous attendons son retour. și noi așteptăm întoarcerea Lui. Amen. Amen. Croyez-vous cela? Credeți voi aceasta? Amen. Amen. Si vous croyez la
parole de Dieu, n'hésitez pas à le dire Amen. Dacă credeți cuvântul lui Dumnezeu, nu ezitați să spuneți amin. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Donc nous avons lu ici, Deci noi am citit aici, il enverra ses anges El va trimite pe îngerii săi avec un grand son de trompette cu un mare sunet de trâmbiță et ils rassembleront și ei vor aduna ses élus. pe aleșii săi. Amen. Dieu envoie ses anges Dumnezeu trimite îngerii săi et il rassemble les élus. și aceștia îi adună pe aleși. Dieu ne rassemble pas n'importe qui. Dumnezeu nu adună pe oricine. Il rassemble ses élus. El îi adună pe aleșii săi, Ceux qu'il appelle siens. pe aceia care îi aparțin lui, Ceux dont le nom est écrit dans le livre de vie de l'agneau avant la fondation du monde. pe cei al căror nume a fost scris în cartea vieții mielului de Alléluia. Il envoie ses anges El trimite pe îngerii săi avec la trompette retentissante cu o trâmbiță care sună afin de rassembler les élus. pentru a aduna pe cei aleși. Pouvez-vous voir cela maintenant avec notre Seigneur? Ați putea voi să vedeți aceasta acum cu Domnul nostru? Amen. Dieu a toujours voulu unir ses enfants. Dumnezeu întotdeauna a vrut să poată să-și unească copiii. Quand Jésus est venu, Atunci când Isus a venit, il était Dieu dans la chair. El era Dumnezeu în carne. Et il a voulu unir ses enfants. Și El a vrut să-i unească pe copiii lui. Mais les religieux de l'époque Dar religiile din acea epocă faisaient opposition à cette unité. s-au opus acestei unități. Parce que la religion est du diable. Pentru că religia este de la Et diavol. ils s'opposaient à cette unité. Și ei se opuneau acestei uniri. Ils disaient, mais d'où il vient ce garçon? Și ei ziceau, dar de unde vine băiatul Il a ăsta? 30 ans. Are 30 de ani. Nous sommes des dignitaires. Noi suntem niște mari dignitari. Nous avons fait des études. Noi am făcut studii. Nous avons étudié la Torah. Noi am studiat Tora. Mais lui, d'où vient-il? Dar el, de unde vine el? Y a-t-il quelque chose de bon qui peut venir de Nazareth? Este ceva bun care poate să vină din Un homme de 30 ans. Un om de 30 Et de en ani. plus de cela, Și mai mult decât atât, il prétend avoir vu Abraham. pretinde că l-a văzut pe Abraham. Alors ça le scandalisait. Și astfel ei au fost scandalizați. Il disait, le Père et moi, nous sommes un. El a zis, Tatăl și cu mine suntem unul. Oh, cela déstabilise un homme qui est intellectuel. Aceasta destabilizează un om care este intelectual. Amen. C'est pourquoi il leur parlait en parabole. De aceea el le vorbea lor în pildă. Mais quand il voulait révéler quelque chose, Dar atunci când vrea să descopere ceva, il appelait ses disciples, il les mettait à l'écart. îi chema pe ucenicii săi și îi punea deoparte. Et il leur révélait les mystères. Și atunci el le descoperea Et c'est ce que tainele. Dieu fait aujourd'hui. Și este ce Dumnezeu face Il veut azi. nous appeler à l'écart. El vrea să ne cheme deoparte. Parce qu'il veut traiter avec nous. Pentru că vrea să trateze cu noi. Pour que nous soyons unis. Ca noi să putem fi uniți. Amen. Amen. Rappelez-vous, Jésus disait ceci dans l'évangile de Matthieu, Amintiți-vă, Iisus spunea aceasta în Evanghelia lui Matei. chapitre 23, verset 37. În capitolul 23, versetul 37. Jésus disait, Jérusalem, Jérusalem, Iisus a zis, Ierusalime, Ierusalime, qui tue les prophètes care ucizi pe et profeți qui lapide ceux qui sont envoyés. și care împroși cu pietre pe cei care sunt trimiși. Combien de fois De câte ori ai-je voulu rassembler tes enfants? n-am vrut eu să adun împreună pe copiii Comme tăi, une poule rassemble ses poussins sous ses ailes. așa cum o cloșcă își adună puii sub aripile Mais il ei. dit, vous ne l'avez pas voulu. Dar el le-a zis, dar voi n-ați vrut. Vous pouvez voir cette opposition. Puteți să vedeți aici această C'était la opoziție. volonté de Dieu d'unir. Era voința lui Dumnezeu să-i unească. Mais, amen, il refusait cette union. Dar ei refuzau această uniune. Amen. Vous comprenez cela? Înțelegeți? C'est toujours les mêmes esprits. Și încă sunt aceleași duhuri. Les hommes meurent, Oamenii mor, mais les esprits ne meurent pas. dar duhurile nu mor. Nous avons affaire aux mêmes démons aujourd'hui. Astăzi avem de-a face cu aceiași demoni. Dieu veut nous unir. Dumnezeu vrea să ne unească. Et dans tous les âges, Și în toate epocile, jusqu'à aujourd'hui, până astăzi, le Seigneur a voulu unir Domnul a vrut să-i unească ses élus à lui-même. pe aleșii săi cu sine însuși. C'est pourquoi il a suscité, selon la Bible, De aceea, conform Bibliei, 7 anges messagers. El a trimis 7 îngeri mesageri. Nous pouvons le lire dans l'Apocalypse. Putem citi aceasta în Apocalipsa. L'Apocalypse est un livre de révélation. Apocalipsa este o carte a descoperirii. Amen. C'est Jésus lui-même Este Isus însuși qui a dicté à Jean
care i-a dictat lui Ioan ce qui devait être écrit. ce trebuia să fie scris. C'est pas l'observation d'un homme d'une situation. Nu este doar este observația unui om într-o situație anume. C'est directement la parole de Dieu. Este direct cuvântul lui Dumnezeu. Donc il a suscité 7 anges messagers. Deci El a trimis 7 îngeri mesageri. Chaque fois pour corriger les erreurs. De fiecare dată pentru a corecta erorile. Tant que nous ne pouvons pas être corrigés, Și atâta timp cât noi nu putem să fim corectați, tant que nous n'acceptons pas la correction, atâta timp cât nu acceptăm nous corectarea, ne pouvons pas être séparés. atunci noi nu putem să fim separați. Amen. La séparation Separarea vient par la correction. vine prin corectare. Et Dieu corrige Și Dumnezeu corectează ceux qui l'aiment. pe aceea pe care El îi iubește. Amen. Celui qui refuse la correction Acela care refuză corectarea n'est pas de Dieu. nu este de la Et il ne Dumnezeu peut pas être séparé. și nu poate să fie separat. Amen. Et il veut nous séparer pour nous unir à lui. El vrea să ne separe ca să ne poată uni cu El. Dieu n'appelle pas Dumnezeu nu cheamă à s'unir sous un homme, ca să ne unim sub un om. car tous les hommes sont faillibles. Pentru că toți oamenii eșuează. Mais il utilise quand même un homme Dar cu toate acestea, El folosește un qu'il om suscite comme messager care este trimis ca mesager pour amener ses enfants à être unis dans un seul et même esprit. pentru a-i aduce pe copiii săi ca să fie uniți sub un singur și același Duh. Parce que la Bible dit Pentru că Biblia spune qu'il y a une seule foi, că există o singură credință, une seule foi. o singură Il n'y credință. a pas de foi catholique, Nu există o credință il n'y a pas de foi catolică, baptiste, nu există o credință il n'y a pas de baptistă, foi nu pentecôtiste, există o credință mais il y a pentecostală, une seule foi ci există o singură credință que Dieu reconnaît. pe care Dumnezeu o Amen. recunoaște. Et cette foi, c'est ce que lui donne. Și această credință este aceea pe care El o dă. Et il y a un seul esprit. Și există un singur Duh. Amen. Pas plusieurs esprits. Nu mai multe duhuri. Ça, c'est le domaine des démons. Acesta este domeniul demonii. Mais dans le royaume de Dieu, Dar în împărăția lui Dumnezeu, il y a un seul esprit qui règne. amin, există un singur Duh care domnește. Parce qu'il y a un seul Seigneur, Pentru că este un singur Domn, un seul Sauveur, un singur Salvator, un seul Rédempteur. un singur răscumpărător, Amen. Un seul son divin. Un seul son un singur sânge divin qui nous purifie, qui nous lave de tout péché. care ne purifică și ne spală de tot păcatul. Oh, je suis si heureux de cela. Amin. Eu sunt așa de fericit pentru aceasta. Amen. L'unité, Unitatea c'est comme au temps du jubilé. este ca în timpul jubileului. On faisait retentir la trompette. Atunci ei sunau din trâmbiță Et dès que l'esclave și de îndată ce un sclav entendait la trompette du jubilé, auzea trâmbița jubileului, alors il aurait été permis atunci îi era permis à cet homme, acestui om, à sa famille, familiei sale, à toute sa famille, la întreaga lui familie, de pouvoir laisser toutes les affaires là, să poată să lase jos acolo toate dans lesquelles il afacerile était esclave, în care ei erau sclavi et de partir. și să plece. Ceux qui ne voulaient pas Aceia care nu vreau étaient marqués à l'oreille. erau marcați în urechea lor Et ils restaient esclaves tout le reste de leur vie. și rămâneau sclavi pentru tot restul vieții lor. Mais ceux qui acceptaient, Dar aceia care acceptau, après avoir entendu la trompette, după ce au auzit trâmbița, d'être libres, să fie liberi, amen, et ils pouvaient retrouver leur héritage. atunci ei puteau să-și regăsească moștenirea Ils lor. retrouvaient leurs conditions Își regăseau condiția lor avant leur esclavage. de dinainte de sclavia lor. Et nous, nous étions esclaves du péché. Și noi am fost sclave ai păcatului. Amen. Mais en Dieu, j'existais. Dar în Dumnezeu eu existam. En Dieu, tu existais. În Dumnezeu tu Tu étais existai. dans ses pensées. Tu erai în gândurile lui. Avant même la fondation du monde. Chiar înainte de temerea lumii. Amen. Dieu pensait à toi. Dumnezeu se gândea la tine. Dieu t'aimait déjà. Dumnezeu deja te iubea. C'est pourquoi il devait te rencontrer. De aceea trebuia să te întâlnească. Oh, peu importe l'âge dans lequel nous vivons.
Nu contează, sau puțin contează epoca în care Il envoie toujours ses anges El întotdeauna își trimite pour îngerii nous săi rencontrer. pentru a ne întâlni. Amen. C'est le programme de Dieu. Acesta e programul lui Dumnezeu. Oh, merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Alléluia. Amen. Donc la trompette de l'évangile Deci, trâmbița Evangheliei était prêchée, era predicată. alors ils pouvaient être libres. Atunci ei puteau să fie liberi. Lorsqu'ils entendaient Atunci când ei auzeau et qu'ils en reconnaissaient la signification, și atunci când ei recunoșteau semnificația, alors ils avaient un temps pour se préparer à être libres. atunci ei aveau un timp ca să se pregătească să fie liberi. Et c'est ce que Dieu fait aujourd'hui. Și aceasta este ce Dumnezeu face astăzi. Quand tu reconnais, Atunci când tu recunoști, quand tu entends la parole. atunci când tu auzi cuvântul. Amen. Amen. Rappelez-vous, Amintiți-vă, une fois Abraham odată Abraham était là sous les chaînes de Mamré era acolo sub stejarii lui Mamre et il a entendu la parole. și el a auzit cuvântul. Il savait que c'était Dieu qui parlait. El știa că era Dumnezeu care vorbea. Quelque temps se passe Apoi ceva timp a trecut et Dieu appelle Abraham și Dumnezeu îl cheamă pe Abraham sur la montagne. pe munte Et là, 3 anges viennent. și acolo vin 3 îngeri. 3 anges. 3 îngeri. Amen. Amen. Lot est en train là dans la vallée. Lot est dans la vallée. Lot era acolo în vale, Mais Abraham est là sur la montagne. dar Abraham era sus pe munte. Il est séparé. El era separat. Il doit y avoir une rencontre. Acolo trebuie să fie o întâlnire. Amen. 3 anges viennent. 3 îngeri vin. Amen. Et Abraham dit, Și Abraham spune, il se prosterne devant un des anges el se cade înaintea unuia dintre en îngeri disant, mon Seigneur. și îi spune, Domnul meu. Comment savait-il que c'était son Seigneur? De unde știa el că era Domnul lui? Est-ce qu'il était habillé Era el îmbrăcat de manière royale? într-o haină regală? Non, il n'y avait rien de cela. Nu era nimic din aceasta. Mais quand cet ange a parlé, Dar atunci când acest înger i-a vorbit, il a reconnu la parole el a recunoscut qui cuvântul lui avait parlé. care îi vorbise. Il savait El știa que Dieu était dans une chair humaine là devant lui. că Dumnezeu era acolo înaintea lui într-o carne umană. Alors il a commencé à communier avec lui. Și atunci a început să aibă comuniune cu el. Amen, ils ont eu un repas fraternel. Au avut împreună o mâncare frățească. Il a pu s'unir à lui. A putut să se unească cu Oh, el. j'aime cela. Eu iubesc aceasta. Être unis à notre Seigneur. Să fim uniți cu Domnul nostru. Amen, amen. Amin, amin. Vous voyez un rassemblement. Vedeți o adunare. Il enverra ses anges. El va trimite pe îngerii lui. Dans chaque âge, Dieu a envoyé un ange În fiecare epocă Dumnezeu a trimis un înger. avec le son de la trompette. Cu sunetul trâmbiței. C'était des messagers. Aceștia erau mesageri. Amen. Amen. Nous pouvons contester le messager. Noi am putea să contestăm mesagerul. On a contesté Jésus Isus a fost contestat. parce qu'il ne correspondait pas, Pentru că el nu a corespuns amen, aux critères des pharisiens. conform criteriilor fariseilor. Amen. Il n'avait rien à voir avec cela. El n-a avut nimic de a face cu Il était aceea. habillé d'une manière toute simple. El era îmbrăcat într-un fel foarte Il n'était simplu. pas, amen, un vêtement religieux. El n-avea o haină religioasă pe el. Rien de tout cela. Nimic din toate acestea. Mais lorsqu'il a pris la parole dans la synagogue, Dar atunci când el a luat cuvântul în sinagogă et il a commencé à parler, și el a început să vorbească il a dit aujourd'hui, și a zis astăzi cette écriture est accomplie. această scriptură este împlinită. Et ceux qui étaient prédestinés Și aceia care erau predestinați ont entendu Dieu parler. l-au auzit pe Dumnezeu vorbind. Dieu était dans un homme Dumnezeu era într-un om appelé Jésus de Nazareth. numit Iisus din Nazaret. Beaucoup ne l'ont pas reconnu. Mulți nu l-au recunoscut. Mais pourtant, il y avait une semence prédestinée Și totuși acolo era o sămânță qui predestinată devait entendre. care trebuiau să audă. Amen. Amen. Oh, je veux que vous entendiez la voix de Dieu ce matin. Eu aș vrea ca voi să auziți glasul lui Dumnezeu în această dimineață. Merci Seigneur. Amin. Mulțumim Oh, vous Domnului. voyez dans le livre de l'Apocalypse, Vedeți în cartea Apocalipsei, oh, Jésus dit à Jean, Iisus îi spune lui Ioan, écris à l'ange de l'église d'Éphèse, scrie îngerului bisericii écris à l'ange de Pergame, scrie îngerului din Perga, écris à l'ange de Thyatire, scrie îngerului din Tiatira, écris à l'ange de Philadelphie, scrie îngerului din Filadelfia, écris à l'ange de Laodicée. scrie îngerul din Laodicea. Amen. Dis la chose.
je vais révéler ma volonté. Spune lucrurile, eu vreau să-mi descoper Certains voia mea. entendront, Unii vor auzi, d'autres rejetteront. alții vor respinge. Vous voyez, il envoie ses anges Vedeți-l și trimite îngerii au son de la trompette prin sunetul trâmbiței pour rassembler les élus. pentru a aduna împreună pe cei Il aleși. y a eu des élus dans tous les âges de l'Église. În toate epocile bisericii au fost aleși. Et dans notre âge, il y a encore des élus. Și în epoca noastră încă sunt aleși. Amen. Tu es un élu parce que tu es uni à lui. Tu ești un ales pentru că ești unit cu El. Dans un authentique baptême du Saint-Esprit. Într-un botez autentic al Duhului Sfânt. Amen. Ce n'est pas un élu parce que tu as lu que tu étais un élu. Tu nu ești un ales pentru că ai citit că ești un ales. Tu dois faire une expérience avec lui. Tu trebuie să ai o experiență cu El. Amen. L'authentique christianisme Creștinismul autentic est une affaire d'expérience. este o afacere de experiență. Tu fais une expérience avec lui. Tu ai o experiență cu El. Parce que nous avons un Dieu vivant. Pentru că noi avem un Dumnezeu viu. Nous avons un Dieu puissant. Noi avem un Dumnezeu puternic. Amen. Je ne suis plus ce que j'étais il y a 20 ans. Eu nu mai sunt ce eram în urmă cu 20 de ani. Ou il y a 40 ans. Sau în urmă cu 40 de ani. Il y a quelque chose qui s'est passé dans ma vie. Ceva s-a întâmplat în viața mea. Je ne suis pas devenu plus religieux. Eu nu am devenit mai religios. Non, mais la nature de mon âme a changé. Nu, ci natura sufletului meu s-a schimbat. Oh, est-ce que la nature de ton âme a changé, mon frère, ma soeur, ce matin? Fratele meu și sora mea, s-a schimbat natura sufletului tău. Oh, tu diras, mais je suis fidèle à l'église. Dar tu vei zice, eu sunt fidel bisericii. Je viens depuis tant d'années. Eu vin de atâția și de atâția ani. Je suis fidèle à mon pasteur. Eu sunt fidel păstorului meu. Je donne ma dîme. Îmi plătesc zeciuiala. Oh, je fais des œuvres dans l'église. Eu fac lucrări în biserică. Mais si quelque chose ne s'est pas passé dans ton âme, Dar dacă ceva nu s-a întâmplat în sufletul tu tău, es encore perdu. tu ești încă pierdut. Amen. Il est le temps de se réveiller. Este timpul să ne trezim. Il est temps de se lever à la trompette de Dieu. Este timpul să ne ridicăm la trâmbița lui Dumnezeu. Parce que nous sommes dans l'âge Pentru că suntem în epoca où Christ lui-même în care Hristos însuși appelle son épouse. își cheamă mireasa. Jésus avait dit, Iisus a zis, nul ne peut venir à moi nimeni nu poate veni la mine si mon Père ne l'attire premièrement. dacă mai întâi Tatăl meu nu îl atrage. Et tout ce que le Père m'a donné Și toți aceia pe care Tatăl mi-a dat viendront à moi. vor veni la mine. Vous voyez, les brebis entendent sa voix. Vedeți, oile aud glasul lui. Amen. Elles ne peuvent plus s'unir à autre chose qu'à Christ lui-même. Și nu se pot uni cu niciun alt lucru decât cu Hristos însuși. J'étais catholique. Eu am fost Mais catolic. quand j'ai entendu la voix de Dieu dans cet âge, Dar când eu am auzit glasul lui Dumnezeu în această epocă, au travers un prophète, prin intermediul unui profet, j'ai su, am știut, j'ai su, non pas que je suive un homme, nu că eu urmez un om, mais j'ai su que je devais m'unir à Christ dar eu lui-même. am știut că trebuie să mă unesc cu Hristos. Que cet appel Că această chemare venait de Dieu lui-même. venea de la Dumnezeu însuși. Ce n'est pas une affaire d'homme, Aceasta nu este o afacere a unui om, c'est une affaire de Dieu avec nous. este o afacere a lui Dumnezeu cu noi. Alléluia. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Ces brebis Oile lui entendent sa voix. aud glasul lui. Amen. Amen. Elles comprennent sa volonté. Și ele înțeleg voia lui. Elles ne suivront pas un étranger. Ele nu vor urma un străin. Vous connaissez la parole. Voi cunoașteți cuvântul. Amen. Vous savez la lire. Voi știți să o citiți. Mais vous devez comprendre ce que Dieu dit. Dar voi trebuie să înțelegeți ce Dumnezeu spune. Pas juste lire. Nu doar să citiți. Le diable, Diavolul, lorsqu'il a tenté Jésus, așa cum el a ispitit pe Iisus, a lu la parole. a citit cuvântul. Il a amené des citations de la parole. El a adus citate din cuvânt. Mais il n'y avait aucune foi dans son cœur. Dar în inima lui nu era niciun fel de credință. La foi, c'est la révélation. Credința este descoperirea. Amen. Mais il parlait la parole, il disait la parole. El vorbea cuvântul, spunea cuvântul. Il est écrit là, c'est ça, ça veut dire Este ça. scris asta și asta și asta. Mais Jésus a dit, il est aussi Dar Iisus a zis, écrit. de asemenea este scris. Sauf que c'était Dieu qui parlait. Aceasta era doar Dumnezeu vorbind. L'auteur même de la parole. Autorul însuși al cuvântului. Amen. Le diable
s'il est capable de la lire, dar el este capabil să-l citească. il est capable de la lire. Este capabil să-l citească. Mais seul Dieu peut l'interpréter, la Dar parole. numai Dumnezeu însuși îl poate Seul interpreta. Dieu peut manifester sa parole dans nos vies. Numai Dumnezeu însuși poate manifesta cuvântul în Et viețile le noastre. diable ne peut que tordre la parole. Diavolul nu poate să facă decât să răstălmăcească cuvântul, să-l Mais lorsque tu reçois la parole dans ton cœur, Dar așa cum tu primești cuvântul în Pas inima dans ta ta, tête. nu în capul Dans tău, ton cœur. ci în inima ta, alors cela produit quelque chose. atunci aceasta produce ceva. Amen. Alléluia. Ça doit être l'expérience de chaque enfant de Dieu. Aceasta trebuie să fie experiența fiecărui copil al Amen. Lui. Alléluia. Amen. Amen. Dans 1 Thessaloniciens au chapitre 4, În 1 Tesaloniceni, capitolul 4, et le verset 16. versetul 16. Amen. Amen. Est-ce que vous êtes avec moi ce matin? Sunteți cu mine în această dimineață? Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Amen. Chassez tout doute. Alungați orice îndoială. 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 16. 1 Tesaloniceni 4, versetul 16. Écoutez ce que Paul dit. Ascultați ce spune Pavel. Il le dit par révélation, El spune aceasta prin descoperire, par le Saint-Esprit. prin Duhul Sfânt. Car le Seigneur lui-même, Căci Domnul însuși. Amen. Alléluia, Amen. Pas le grand docteur Antel Nu printr-un mare doctor cu tare, qui est sorti de l'école de théologie. care a ieșit din școala Non, de il teologie. dit Nu, le Seigneur lui-même. spune nu, Domnul însuși. Est-ce que vous êtes intéressé d'entendre ce que le Seigneur lui-même dit ce matin? Sunteți voi interesați să auziți ce Domnul însuși spune Amen. dimineață? Il dit un signal donné. La un anumit semnal dat. Une autre version dit un cri de commandement. Sau o altă versiune, o traducere a Bibliei spune la un strigă de comandă. À la voix d'un archange Prin glasul unui arhanghel et au son de la trompette, și prin sunetul trâmbiței. qu'est-ce qu'il va faire? Ce va face Il El? descendra du El ciel. va coborî din cer. Amen. Amen. Jésus a dit, tout œil me verra. Iisus a zis, fiecare ochi mă va vedea. Il dit, le monde ne me verra pas, El a zis, lumea nu mă va vedea, mais vous me verrez. dar voi mă veți vedea. Parce que je serai avec vous, Pentru că eu voi fi cu voi et même și chiar unde? Unde? en vous. În voi. Amen. Le monde ne saura rien de cela. Lumea nu va ști nimic despre asta. Mais vous saurez que je suis là. Dar voi veți ști că eu sunt aici. C'est pourquoi je peux te dire ce matin, mon frère, ma soeur, De aceea, fratele meu, sora mea, pot să spun în această dimineață que le grand shalom est au milieu de nous ce că matin. marele shalom este în mijlocul nostru. Amen. Celui qui change les vies, Acela care schimbă viețile. celui qui guérit les malades, Acela care vindecă bolnavi. celui qui chasse les démons de ta vie, Acela care alungă demonii. celui qui nous ressuscite. Acela care ne învie. Il est au milieu de nous. El este în mijlocul nostru. Amen. Amin. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Donc vous voyez, Deci vedeți, un cri de commandement. un strigă de comandă. Qu'est-ce qu'un cri de commandement? Ce este un strigă de comandă? C'est un message Este un mesaj qui est envoyé. care este trimis. C'est le pain de vie. Este pâinea vieții. Pourquoi? Pentru ce? Pour manifester une épouse. Pentru a manifesta o mireasă. Amen. Parce que nous sommes dans le temps du mariage. Pentru că noi suntem în timpul căsătoriei. Paul disait, je vous ai fiancé, Pavel a zis, eu v-am mais luat. aujourd'hui, à la fin des âges, Dar astăzi, la finalul epocilor, après tout un temps de fiançailles, după un întreg timp de logodă, c'est le temps du mariage. acum este timpul căsătoriei. Qu'est-ce que le mariage? Ce este o C'est une căsătorie? union. Este o uniune. C'est une union. Este o unire. Est-ce que tu veux être uni avec lui ce Vrei matin? să fii unit cu el în această dimineață? Amen. Amen. Alléluia. L'épouse Mireasa abandonne tout ce qui est d'elle abandonează tot ce este al ei pour s'unir à son époux. pentru a se uni cu mirele ei. Et quand elle est unie à son époux, Și atunci când ea este unită cu mirele elle ei, devient une seule et même chair. ea devine o singur și același trup. Amen. Amin. Vous voyez, à cause du péché, Vedeți, din cauza păcatului, là-bas au jardin d'Éden, acolo în urmă în grădina Edenului, Adam et Ève ont été séparés. Adam și Eva au fost separați. Mais Dieu nous restaure. Dar Dumnezeu ne restaurează. Amen. J'ai eu ma
vie dans le péché, eu mi-am avut viața în păcat. mais maintenant j'ai ma vie dans la foi, Dar acum eu mi-am viața în credință, dans l'unité. în unitate. Amen. Amen. Donc vous voyez, à un moment, il descend du ciel. Vedeți, la un moment dat el coboară din cer. Il ne l'a jamais fait dans les âges de l'Église. El n-a făcut aceasta niciodată în epocile bisericii. Amen. Il a dit, je montrerai des signes dans le ciel. El a zis, eu voi arăta semne în cer. J'enverrai mes anges. Voi trimite pe îngerii mei. Nous avons vu une nuée d'anges venir dans cette génération. Și în această generație noi am văzut un nor de îngeri care au venit. 7 anges apparaissent. 7 îngeri au apărut. Amen. C'était un signe. Acesta era un semn. C'était un signe. Era un semn. Les dénominations ne comprennent pas cela. Denominațiunile nu înțeleg aceasta. Ils ne peuvent pas comprendre cela. Ele nu pot să înțeleagă aceasta. Mais qui était-ce? Dar cine sunt aceștia? C'était mon Seigneur qui venait à ma rencontre. C'était mon Seigneur qui venait à ma rencontre. Cine era acesta? Era Domnul meu care a venit să mă întâlnească. Amen. Alléluia. Amen. Il voulait venir te rencontrer. El a vrut să vină să te întâlnească. Mais tu dois le reconnaître lui. Dar tu trebuie să-L recunoști pe El. Comme le seul et vrai Dieu. Ca singurul și adevăratul Dumnezeu. Amen. Un cri de commandement. Un strigă de comandă. Il appelle son épouse à un rassemblement. El își cheamă mireasa lui la o adunare. C'est le rassemblement amène des élus. Aceasta este adunarea aleșilor. Oh, dans une nouvelle église? Într-o biserică nouă? Non. Nu. Dans l'église du Dieu vivant. Ci în biserica Dumnezeului celui viu. Pas une nouvelle religion. Nu o nouă religie. Pas une nouvelle dénomination. Nu o denominațiune nouă. Dieu n'est pas avec cela. Dumnezeu nu este cu acestea. Amen. Mais il y a un seul lieu d'adoration. Ci există un singur loc de închinare. Un seul lieu d'adoration. Un singur loc de închinare. Où l'épouse doit être rassemblée. Unde mireasa trebuie să se adune. Amen. C'est là où il a mis son nom à lui. Și acest loc este acela unde El și-a așezat numele Lui. Quel est son nom? Care este numele Lui? Quel est son nom? Care este numele Lui? C'est Jésus. Este Iisus. Amen. L'épouse doit prendre le nom de son mari. Mireasa trebuie să ia numele soțului ei. Amen. Amen. Quelle est l'église du Dieu vivant? Care este biserica Dumnezeului celui viu? C'est là où Jésus-Christ Este acolo unde Iisus Hristos est élevé este ridicat et glorifié. și glorificat. Amen. Alléluia. Nous ne sommes pas seulement l'église du Dieu vivant en tant qu'église, Nu este doar ca o biserică, mais toi-même, ci tu însuți. tu es ce lieu d'habitation. Tu ești acel loc de locuință. Amen. Par le baptême du Saint-Esprit, Prin botezul Duhului tu Sfânt, deviens l'habitation de Dieu. tu devii locul de locuință al lui Dumnezeu. Dieu en moi, Dumnezeu în tine. Dieu en toi. Dumnezeu în tine. Amen. Alors les démons tremblent. Atunci demonii tremură. Je dis aux démons, attention, Și eu le zic demonilor, atenție! je suis un fils de Dieu. Sunt un fiu de Dumnezeu. Alors arrière de moi, Satan. Atunci înapoi a mea, Satan. Je ne veux rien de toi-même. Nu vreau nimic de la tine. Tu peux rejeter ta maladie ce matin. Tu poți să-ți arunci afară boala ta. Amen. Tu dis, Satan, maintenant il y en a assez de cette maladie. Și spune Satan, acum destul cu această boală. Tu peux dire à Satan, j'en ai assez de ces tourments. Poți să-i spui lui Satan, eu am avut destul din aceste chinuri. Non, tu as le droit de le rejeter. Tu ai dreptul să-l alungi. Amen. Amen. Donc il est descendu dans les parvis de la gloire Deci el a coborât din glorie pour venir nous rencontrer. pentru a veni să ne întâlnească. Amen. Regardez ce que le prophète nous dit. Priviți ce ne spune nou profetul. Il dit, devenez une partie de la parole. Spune, voi deveniți o parte din cuvânt. Une partie de la parole aujourd'hui. O parte din cuvânt astăzi. Ça ne peut pas être une partie de la parole du jour de Moïse. Aceasta nu poate să fie o parte din cuvântul din ziua lui Moise. Cette partie-là, Acea parte de atunci, elle est déjà formée. ea este deja formată. C'était les pieds. Și aceasta erau picioarele. Mais on en est à la tête. Dar acum noi suntem la cap. Nous sommes à la tête maintenant. Acum noi
suntem la cap. Ceci, c'est Christ. Acesta este Hristos. Oh, nous ne sommes plus à l'époque des bras, Acum nu mai suntem la epoca brațelor, comme du temps de Luther. așa cum a fost în timpul lui Luther. Il dit non, A zis nu, nous sommes dans l'époque de la tête. noi suntem acum în epoca capului. Il dit Christ, Spune Hristos, la pierre de fête, piatra de încheiere, vient sur le corps pour s'unir. vine pe corp, pe trup ca să se unească. Oh, est-ce que nous sommes disposés à cela? O, suntem noi dispuși la Est-ce que aceasta? nous sommes disposés à être unis avec lui? Suntem noi dispuși să fim uniți cu El? Pas seulement être disposés à être unis avec l'Église, Nu doar să fim dispuși să fim uniți cu biserica, avec le pasteur, cu păstorul, non, avec Christ. nu, cu Hristos. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Oh, le prophète dit, une trompette annonce un rassemblement. O trâmbiță anunță o adunare. Et il dit, c'est un appel Și spune, aceasta este o chemare à la fête. la sărbătoare. Amen. Amen. Dans les religions, În religii, dans la religion catholique, în religia catolică, on me demandait de faire vous savez, des prières à Marie. ni se cerea să facem rugăciuni la Maria. Et pauvre pécheur, pauvre pécheur, pauvre Sărmanul pécheur. păcătos, sărmanul păcătos, Marie, sărmanul pardonne-moi, păcătos, pauvre Maria, pécheur, iartă-mă pardon. pe mine, sărmanul păcătos. Amen. C'est pas la fête, Nu, așa trebuie, aceasta nu e o sărbătoare. c'est la tristesse. Aceasta e doar tristețe. Et il y a trop de personnes dans les églises qui sont tristes. Sunt prea multe persoane în biserici care sunt triste. Mais l'appel, c'est l'appel à une fête. Dar această chemare este o chemare la o sărbătoare. Il dit, c'est un appel à être dans la joie. Este o chemare la a fi în bucurie. Il dit, c'est un appel à être libre des griffes du diable. Este o chemare la a fi liber de toate aprinderile diavolului. Et il dit, c'est un rassemblement pour l'épouse maintenant. Acum este o adunare pentru mireasă. Amen. Quand Dieu sonne de la trompette, Atunci când Dumnezeu sună din trâmbiță, ce n'est pas un son confus. acesta nu este un sunet confuz. La parole de Dieu, lorsqu'elle parle, elle est claire. Cuvântul lui Dumnezeu, așa cum vorbește, este clar. Amen. Et il n'y a pas besoin d'interpréter les choses. Și nu este nevoie să interpretezi lucruri. Quand il envoie sa parole, Atunci când El trimite cuvântul Său, tu dois la croire tu trebuie să-L crezi telle qu'elle est. așa cum este. S'il te parle, Dacă îți vorbește, c'est que c'est pour toi. înseamnă că este pentru tine. Amen. Ça te concerne personnellement. Aceasta te privește în mod personal. Oh, il y a trop de chrétiens Sunt prea mulți qui creștini entendent quelque chose care aud ceva et qui disent, oh, c'est peut-être là pour le frère ou la sœur. și care zic, e pentru fratele sau pentru sora. Non, quand Dieu te parle, Nu, atunci când Dumnezeu c'est bien à toi qu'il parle. este direct către tine. Amen. Mes brebis entendent ma voix. Oile mele aud glasul meu. Alléluia, un rassemblement. O adunare. Christ est notre tête. Hristos este capul nostru. Christ est notre tête. Hristos este capul nostru. Amen. C'est notre sujet ce matin. Este subiectul nostru în această Notre dimineață. unité avec Christ Unitatea noastră cu Hristos. et même en Christ. Și chiar în Hristos. Amen. Dans les lieux célestes en Jésus-Christ. În locurile cerești în Hristos. Alléluia. Amen. Là en Christ, Acolo în Hristos. toutes nos nationalités sont finies. Toate naționalitățile noastre s-a terminat cu ele. Il n'y a plus de Français. Acolo nu mai este francez. Il n'y a plus de Roumains. Acolo nu mai este Il n'y a român. plus d'Américains. Nu mai este Et american. il n'y a plus d'Africains. Nu mai este african. Mais il y a une seule nation. Acolo este o singură națiune. Une seule race. O singură rață. Amen. Alléluia. Vous devenez des sacrificateurs pour Dieu. Voi deveniți preoți pentru Dumnezeu. Merci Seigneur. Mulțumim Il n'y a pas de Domnului. différence. Nu există nicio Nous diferență. sommes libres. Noi suntem liberi. Libres d'adorer. Liberi să ne închinăm. Libres de nous adresser au Seigneur. Liberi să ne adresăm Domnului. Amen. Vous n'avez pas besoin de grands prêtres. Voi nu aveți nevoie acolo de un mare Mais preot, vous, dans le lieu saint, ci voi în locul sfânt. vous êtes un prêtre. Voi sunteți un preot. Vous êtes un sacrificateur Voi pour Dieu. sunteți un mare preot pentru Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Oh, le prophète dit ceci. Profetul spune aceasta. Sous l'influence du plan du diable, Sub influența planului diavolului, l'homme a essayé d'amener l'Église omul a încercat să aducă o biserică dans l'unité par les dénominations. în unitate prin
denominațiuni. Ils ont essayé d'amener l'Église Ei au încercat să aducă biserica dans l'unité par l'instruction. în unitate printr-o instruire. Il dit, vous savez cela, Voi știți aceasta? ils essaient en ce moment même. Ei chiar în acest moment Il dit, le încearcă. Conseil mondial des Églises A zis Consiliul Mondial al se Bisericilor met à essayer de réconcilier se pune să încerce să-i reconcilieze les catholiques, les protestants, pe catolici și pe protestanți, pour qu'ils ne fassent qu'un. ca ei să nu facă decât ca unul. Qu'est-ce que c'est, dit-il? Și ce este aceasta? C'est le plan du diable. Este planul diavolului. Amen. Alléluia. Nous avons entendu, Noi am auzit Billy Graham Billy Graham dire au pape, îi spune papei: nous sommes la même chose. noi suntem același lucru. Amen. Il y a 2 ans de cela, Au trecut 2 ani de la aceasta. un des principaux leaders pentecôtistes américains Unul dintre principalii lideri penticostali din America a conversé avec le pape a conversat cu papa par téléphone, ils entendaient, tout le monde entendait. prin telefon și au pus acolo ca să audă toată Et il a biserica. dit, nous les églises pentecôtistes, Și a zis: noi, bisericile penticostale, nous nous unissons à vous, le pape. ne unim cu tine, papa. Amen. Amen. L'unité, Unitatea. Babylone. Babilon. Amen. Le plan du diable. Planul diavolului. Mais je ne suis pas concerné par cela. Dar eu nu sunt îngrijorat de aceasta, nu mă privește. Tu n'es pas concerné par Nici cela. pe tine nu te privește aceasta. Nous sommes concernés par Christ. Pe noi ne interesează. Je viens à l'église pour Jésus-Christ. Eu vin la biserică pentru Iisus Hristos. Amen. Amen. Tu comprends? Pour m'unir à lui. Ca să mă unesc cu El. Alléluia. Amen. Dieu a envoyé le Saint-Esprit. Dumnezeu a trimis Duhul Sfânt. Et le Saint-Esprit, c'est Dieu lui-même. Și Duhul Sfânt este Dumnezeu însuși. C'est lui qui fait l'unité. El este Cel care face unitate. Moi, je ne peux pas vous unir à lui. Eu nu pot să vă unesc pe voi. C'est cu ton El. choix personnel. Este alegerea ta personală. C'est à toi de dire oui ou non. La ție ți revine să zici da sau nu. Amen. Que Dieu soit loué et béni. Dumnezeu să fie lăudat și Il a envoyé ses anges. El a trimis pe îngerii săi. Amen. Vous voyez, dans chaque âge, il y a eu un ange messager. Vedeți că în fiecare epocă acolo a fost un înger mesager. Nous avons eu un ange messager dans notre génération. În generația noastră și noi am avut un înger mesager. Et nous l'avons identifié. Și noi l-am identificat. Amen. Je suis toujours étonné. Eu încă sunt uimit. Au plus exactement émerveillé. Sau mai degrabă mă minunez. Et vous connaissez son nom. Il s'appelle William Marion Branham. Voi cunoașteți numele. Acesta este William Marion Branham. Quand il était jeune, Atunci când el a fost tânăr, il ne pouvait même pas lire sa Bible. el nici măcar nu putea să-și citească Biblia. Parce qu'il ne savait pas lire. Pentru că el nu știa să citească. Mais arrivé à la fin de son ministère, Dar doar mergeți la finalul slujbei lui. il y a de telles révélations. Și acolo este așa o Amen. descoperire. Mais qui lui a révélé cela? Cine a descoperit lui Qui aceea? lui a dit cela? Cine a zis lui aceea? Est-ce qu'il l'a appris dans un séminaire? A învățat-o el într-un seminar? Non. Nu. Amen. Un ange est venu vers lui. Un înger a venit la el. Qui était cet ange? Cine era acest înger? C'était l'ange de l'Alliance. Era îngerul legământului. Jésus-Christ lui-même. Iisus Hristos însuși. Il a été enseigné par un ange El a fost învățat de un înger. afin de nous parler. Așa încât să ne poată vorbi nouă. Amen. J'ai l'habitude de dire, Și eu obișnuiesc să zic, et je ne veux blesser personne. nu vreau să rănesc pe nimeni. Je dis souvent cela. Dar adesea eu spun aceasta. William Branham en lui-même William Branham în sine însuși n'avait aucun message personnel. n-a avut niciun mesaj personal. Amen. Lui-même n'avait rien. El însuși n-a avut nimic. Moi-même, en tant que personne, je n'ai rien. Eu însumi, ca persoană, eu n-am Mais nimic. lui, Dar el lui a donné un message. El a dat un mesaj. Et ce message, c'est pour nous. Și acest mesaj este pentru noi. Pour que nous puissions être unis à la parole. Ca noi să putem fi uniți cu cuvântul. Au commencement était la parole. La început era cuvântul. La parole était Dieu. Cuvântul era Dumnezeu. Amen. Amen.
Et au chapitre 12, verset 14, chapitre 1er, verset 14 de l'évangile de Jean, Și în versetul 14 din la Bible dit, Evanghelia lui elle nous a donné le pouvoir, și ne-a dat puterea, la puissance, puterea, la puissance puterea, de non seulement de devenir enfant de Dieu. nu doar să devenim copii ai lui Oh, mais vous Dumnezeu. savez, dans la version originale, Dar știți că în versiunea originală il n'est pas dit de devenir. nu se zice acolo să devenim. Parce que Frère Branham précise cela. Pentru că fratele Branham ne precizează acest Il lucru. dit, mais vous avez toujours été un chrétien. Voi din totdeauna ați fost creștini. Non, il dit, mais dans l'évangile de Jean, il est dit, amen, il vous a donné le pouvoir ou la puissance Dar se zice că în Evanghelia lui Ioan că v-a fost dată puterea de prendre votre position să vă luați poziția de fils et de fille de de Dieu. fiu și de fiică de Dumnezeu. Pas de devenir. Nu să deveniți. Oh, même si j'étais catholique, Chiar dacă eu am fost catolic, là au fond de moi, acolo în adâncul meu il y avait une petite semence era o micuță sămânță qui venait de l'éternité. care venea din eternitate. Amen. De la même qu'au commencement, Și la fel, la început, la terre était informe et vide. la pământul era gol Et Dieu a prononcé sa parole. și Dumnezeu a pronunțat cuvântul lui. Amen. Il a eu foi dans sa propre Și parole. el a avut credință în propriul lui Et la cuvânt. parole qui est une lumière Și cuvântul care este o est lumină venu dans les ténèbres. a venit în întuneric. Cela a chassé les ténèbres. Și a alungat întunericul. Cela a chassé les ténèbres de ta vie. A alungat întunericul din viața ta. Et ça a reformé quelque chose. Și aceasta a reformat ceva. Ce que tu étais dans les pensées de Dieu Ceea ce tu erai în gândirea lui Dumnezeu. et qui a été déformé par le diable, Și care a fost deformat de diavolul. tu redeviens ce que tu étais pour commencer. Tu redevii ceea ce ai fost de la început. Alléluia. Amen. Oh, quel merveilleux programme nous avons. O, ce program minunat avem noi. Amen. Unis avec lui. Uniți cu El. Amen. Vous savez, peu importe Știți, nu contează les différentes pensées que nous pouvons avoir des uns des autres. gândurile diferite pe care unii sau alții am putea să le Quand avem. tu es en Christ, Atunci când ești în Hristos, tu es dans la paix. ești în pace. Peu importe les opinions des autres. Nu contează opinia altora. Toi, tu sais. Tu știi. Mais cela ne fait pas de nous des gens arrogants. Dar aceasta nu face din noi niște oameni aroganți. Non. Nu. Non. Nu. L'esprit de Christ, Duhul lui Hristos c'est un esprit d'amour. este un duh de dragoste. C'est un esprit de paix. Este un duh de pace. C'est un esprit de patience. Este un duh de răbdare. Peu importe l'opinion des autres. Nu contează opinia celorlalți. Amen. Nous restons dans notre position. Noi rămânem în poziția Nous noastră. connaissons notre position. Noi ne cunoaștem poziția noastră. Parce que nous avons vu Christ. Pentru că noi l-am văzut pe Nous l'avons Hristos. rencontré Noi l-am întâlnit au travers un prophète. prin intermediul lui profet. Amen. Amen. Que Dieu soit loué et béni. Dumnezeu să fie lăudat și Amen. Alléluia. Amen. Je suis allé sur la tombe du prophète Eu am mers la mormântul au profetului. début de ma conversion. La începutul convertirii mele. Je lisais cela hier soir. Și eu am povestit acest lucru ieri seară. Et là, devant la tombe, Și acolo, înaintea mormântului, j'ai pensé comme un enfant. m-am gândit ca un copil. Est-ce que le Dieu Oare Dumnezeul qui était dans ce prophète care a fost în acest profet est dans cette tombe? este acum în acest mormânt? Je connaissais la réponse. Cunoșteam răspunsul. Amen. Amen. Non, Nu. il n'est pas resté dans la tombe. N-a rămas în mormânt. Alors où est-il? Atunci unde este El? Amen. Il est dans son peuple. El este în poporul său. Il est au travers de ministères. El este prin intermediul slujbelor. Amen. De 5 ministères. Cele 5 slujbe. Ces ministères sont le vêtement même de Dieu, Aceste slujbe sunt însăși haina, îmbrăcămintea par lequel Dieu se révèle. prin care Dumnezeu se descoperă. Parce que Dieu utilise toujours un homme. Pentru că Dumnezeu încă utilizează un om. L'homme est l'agent de Dieu. Omul este agentul lui Dumnezeu. Je suis à l'agent de Dieu.
Eu sunt agentul lui Dumnezeu. Mais toi aussi, tu es l'agent de Dieu. Dar și tu ești agentul lui Dumnezeu. Pour parler à quelqu'un dans la rue, Ca să vorbești cuiva de pe stradă. pour parler à quelqu'un dans ton travail, Ca să vorbești cuiva de la locul tău de muncă. et lui dire viens à l'église, Și să-i spui, vino la biserică. viens pour recevoir la vie. Vino ca să primești viața. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Mulțumim, Domnule. Oh, que le nom du Seigneur soit loué et béni. Lăudați și binecuvântați să fie numele Domnului. Amen. L'heure avance, mais il faut que j'aille vite. Hein. Ceasul merge înainte, trebuie să mă grăbesc. Laissez-moi donner encore quelques versets, si vous voulez bien. Lăsați-mă să vă dau încă câteva versete. Je suis heureux que vous soyez patient avec moi. Sunt fericit că sunteți răbdători cu mine. Pardonnez-moi d'abuser un petit peu. Iertați-mă că abuzez un pic de voi. Je suis pas souvent avec vous. Nu sunt prea des cu voi. Alors j'en profite Atunci profit de acest Aleluia. de vous parler ca să vă de vorbesc celui que nous aimons. despre acela pe care noi îl iubim. Amen. Alléluia. Amen. Dans l'Épître aux Éphésiens, l'apôtre Paul dit ceci. În epistola către Efeseni, Apostolul Pavel spune Au chapitre 4, verset 13. în capitolul 4, versetul 13. Il parle que jusqu'à ce que nous soyons tous Și el zice, până în momentul când noi toți am ajuns parvenus à l'unité de la foi la unitatea credinței et de la connaissance du Fils de Dieu, și a cunoașterii Fiului lui Dumnezeu, à l'état d'homme fait. la starea de om desăvârșit. Amen. Amen. Oui, d'homme fait. Vedeți, de om desăvârșit. Amen. De om făcut. Stable. Stabil. On dirait stable. Am zice stabil. Pas quelqu'un qui va d'une église à une autre église et ceci et cela d'un homme à un autre homme. Nu cineva care merge dintr-o biserică în alta și de la una la alta și de la o stare la alta și de la un om la altul. Non, celui-là, il ne reçoit jamais rien. Nu, acesta nu primește niciodată nimic. Il écoute tout, n'importe quoi. El ascultă orice ar fi. C'est le danger de notre âge. Acesta e pericolul din epoca noastră. Aujourd'hui, nous avons Internet. Astăzi noi avem internet. Nous pouvons entendre toutes sortes de prédications. Putem asculta tot felul de predici. Mais pour Dieu Și totuși Dumnezeu vous a appelé dans cette église. v-a chemat în această biserică. Et il a mis un serviteur de Dieu ici. Și El a așezat un slujitor al Lui aici. Pour vous parler. Ca să vă vorbească vouă. Amen. Il n'a pas prévu Internet pour vous parler. El n-a prevăzut internetul să vă vorbească vouă prin Non. internet. Nu. Il a oint un homme dans un ministère. Nu, El a uns un om într-o slujbă. Amen. Écoutez-le. Ascultați-l. Si vous écoutez votre pasteur, vous écoutez Dieu parler. Dacă voi îl ascultați pe păstorul vostru, voi îl ascultați pe Dumnezeu vorbindu-vă. À l'état d'homme fait. La starea de om făcut. À la mesure de la stature parfaite de Christ. La măsura staturii plinătății lui Hristos. Amen. Vous voyez, il y a un chemin pour venir à lui. Vedeți, există o cale ca să venim la El. Amen, c'est le chemin de l'humilité. Și aceasta este calea smereniei. Plus tu peux t'humilier devant Dieu, Cu cât te poți smeri mai mult înaintea lui et que Dumnezeu tu peux le montrer, ton désir intérieur de t'unir à lui, și cu cât îi poți arăta mai mult dorința ta interioară să te unești cu El, alors il accomplit ton propre vœu. atunci El aduce la împlinire această voință. Amen. Amen. Vous comprenez? Înțelegeți? Amen. Ce n'est pas en tirant d'un côté, Nu este ca să tragi într-o parte sau în alta. en critiquant, en faisant ceci, cela. Criticând și făcând aceasta și cealaltă. Oh, là, tu ne peux rien recevoir. Atunci tu nu vei putea primi nimic. Mais l'humilité. Ci în smerenie. La Bible dit l'humilité Biblia spune précède la gloire. merge înaintea gloriei. Amen, l'humilité. Smerenia. Seigneur, je reconnais ta pensée. Doamne, recunosc gândirea ta. Je reconnais ta volonté. Recunosc voia ta. Tu veux que je sois uni avec toi. Tu vrei să fiu unit cu tine. J'accepte, Seigneur. Eu accept, Doamne. Je ne connais pas totalement les conditions, Eu nu cunosc atât de mult toate condițiile. mais je suis d'accord avec toi, Dar Seigneur. eu sunt de acord cu tine, Doamne. Amen. Vous savez, ce n'est pas comme les mariages d'aujourd'hui, Știți, nu este ca și căsătoriile din ziua de où la azi. jeune femme va dire, bon, je veux bien te prendre pour mari, În
în care tânăra soție zice, eu te voi lua de soț, Mais est-ce que tu as assez d'argent à la banque? dar ai tu destui bani în bancă? Est-ce que tu as une belle voiture? Ai tu o mașină frumoasă? Est-ce que tu as une belle maison? Ai tu o casă frumoasă? Et puis tu sais, moi ceci, moi cela, moi cela. Și apoi știi, eu aceasta și Ça ne cealaltă. fonctionne jamais. Aceasta nu funcționează niciodată. Un mariage est un mariage d'amour. O căsătorie este o căsătorie în dragoste. Et avec le Seigneur, c'est un mariage d'amour. Și cu Domnul la fel este o C'est căsătorie în l'unité d'amour. dragoste. O uniune în dragoste. C'est pas une affaire de raison. Nu este o afacere de motive. Ce n'est pas parce que j'ai peur de l'enfer que je veux être uni à lui. Eu nu vreau să fiu unit cu El pentru că mi-e frică de iad. Oh non, pas du tout. Nu deloc. C'est parce que je l'aime. Ci pentru că îl iubesc. Celui qui m'aime, Pe acela care mă iubește. je ferai ma demeure en lui. Eu voi face locul de locuință în El. Une affaire d'amour. O afacere de dragoste. Venez à l'église par amour. Veniți la biserică din dragoste. Amen. Pas par contrainte. Nu din constrângere. Oh, bien des fois j'ai été malade. De atâtea ori am fost bolnav. J'ai prêché derrière la chair dans mon église. Și în biserica mea am predicat în spatele amvonului. Je ne pouvais même pas me tenir à la chair. Și nici măcar nu puteam să stau în J'étais picioare la obligé de amvon. me tenir comme cela, Eram obligat să mă țin de amvon avec așa. un tabouret derrière moi. Și cu un taburete în spatele meu. Mais j'ai dit, Seigneur, je t'aime trop Dar am zis, Doamne, eu te iubesc prea mult. pour rester tranquille dans mon coin. Ca să stau acolo liniștit în colțul meu. Vous voyez? Vedeți? Amen. On cherche des vaillants héros. Acolo se caută niște eroi curajoși. L'église est devenue molle Biserica a devenit moale. et le diable en profite. Și diavolul profită de aceasta. Dieu veut des vaillants héros, Dumnezeu vrea niște eroi curajoși. des hommes et des femmes, Bărbați și femei. des jeunes et des enfants Tineri și copii. qui sont prêts à se lever Care sunt gata să se ridice. et à revendiquer leurs droits. Și să-și revendice dreptul. Satan, il y en a assez de toi. Satan, ne-am săturat de tine. Mais je me tiens devant le Dieu Tout-Puissant. Dar eu stau acum de Dumnezeu la tot puternic. Maintenant, arrière. Acum, înapoi a mea. Au nom de Jésus-Christ. În numele lui Iisus Hristos. Alléluia. Merci Seigneur. Mulțumim Domnului. Il y a 3 ans de cela, În urmă cu 3 ani, j'étais à Kinshasa, au Congo. eram în Kinshasa, în orașul Kinshasa, în Congo. Nous faisions une campagne d'évangélisation Și făceam acolo o campanie de evangelizare de 3 jours. de 3 zile. Le samedi soir, Și sâmbătă seara j'ai prêché un message des réalités infaillibles du Dieu vivant. am predicat mesajul realitățile infailibile ale Dumnezeului cel viu. Amen. Amen. Après avoir prêché cela, După ce am predicat aceasta, les gens voulaient voir. oamenii vreau să vadă Amen. Les réalités infaillibles du Dieu vivant. realitățile infailibile ale Dumnezeului cel viu. Et on était sur une grande estrade très haute, comme ça. Moi, je voyais les gens comme ça par le... Și acolo eram pe un podium foarte înalt și doar mă uitam acolo la oameni așa în jos. Et je n'ai pas vu la chose. Și eu n-am văzut lucrul. On m'a amené un aveugle. Acolo mi-a fost adus un om orb. Et l'aveugle est à côté de moi. Și orbul era lângă mine. Il dit, pasteur, maintenant. Și mi-au zis, păstorule, acum. Comme s'il dit, ah, tu as parlé des réalités infaillibles du Dieu vivant. Ca și cum ar fi zis, acum tu ai vorbit de realitățile infailibile. Mais maintenant, on va te mettre au test. Dar acum, aici e testul tău. Amen. Il est là à côté de moi. El era acolo. Lui, l'aveugle. Orbul. Il y a 8000 personnes devant moi. Și înaintea mea erau 8000 de oameni. Oh, je n'ai pas à prier. Și eu nu m-am pus să mă rog. Je me suis approché, j'ai levé le doigt comme cela. M-am apropiat de el și mi-a ridicat așa degetul în Je sus. dis maintenant, Și am zis, acum, regardez la puissance de Dieu à l'œuvre. priviți puterea lui Dumnezeu la lucru. Aleluia. C'est prendre Dieu au mot. Aceasta înseamnă să le iei pe Dumnezeu pe cuvânt. Vous devez savoir ce que vous faites à ce În moment-là. acest moment sau în momente de genul acesta, On ne trebuie joue să plus, știi ce là. faci. Nu te mai joci. Amen. Regardez la puissance de Dieu. Priviți puterea lui Dumnezeu. Je me suis tourné vers l'homme. Și m-am întors către acel om. Je commence à descendre ma main. Și am început să-mi cobor mâna în Je ne l'ai sus. même pas touché. Nici măcar n-am apucat Je să-l n'ai même ating. pas prié pour lui. Nici nu m-am rugat pentru Et el. comme une secousse, Și dintr-o dată a fost il cuturat. a bougé comme ça. S-a mișcat așa. Et ses 2 yeux se sont ouverts. Și ochii lui s-au deschis. Aleluia. Qui est ce Dieu? Cine este acel Ce Dumnezeu? n'est pas un homme. Nu este un om. C'est Dieu. Este Dumnezeu. Amen. Oh, alléluia. Tu peux être un agent de Dieu. Tu poți fi un agent al lui Dumnezeu. Le prophète disait ceci. Profetul a spus aceasta.
la quantité de foi Cantitatea de credință que tu libères, pe care tu o eliberezi c'est la quantité de puissance este cantitatea de putere que tu es en train de libérer. pe care tu o eliberezi. Amin. La quantité de foi. Cantitatea de credință. Mais tu ne peux pas avoir la foi, Dar tu poți să ai credință, la grande foi. marea credință. Amen. Pas la petite foi humaine. Nu micuța credință umană, La foi ci credința de Christ. Aleluia. lui Hristos. Si lui n'est pas en toi, Dacă El nu este în tine, mais il doit être uni avec toi. dar El trebuie să fie unit cu tine. Amin. Ce matin, În această combien dimineață, voudraient être unis à lui? câți ați vrea să fiți uniți cu El? Vous le voulez-vous? Vreți Je voi? vous invite à vous lever. Eu vă invit să vă Vous qui avez ce désir, Voi care aveți Dieu te această dorință, connaît. Dumnezeu te cunoaște. Dieu connaît ton cœur. Dumnezeu îți cunoaște inima. Amen. Amen. Il veut accomplir son plan. El vrea să-și împlinească planul Lui. Je crois que son plan doit être accompli. Eu cred că planul Lui trebuie să fie împlinit. Et au nom du Seigneur Jésus-Christ, Și în numele Domnului Iisus Hristos, moi-même je lève la main vers lui. eu însumi ridic mâna sus către El. Et je dis, Seigneur, Și zic, Doamne, oh, priez-le, demandez-lui. rugați-vă Lui, cereți. Seigneur, unis-moi à toi. Doamne, unește-mă cu Dans Tine. un même esprit, Seigneur. În același Duh, Doamne. Oh, Seigneur, tu vois tous ces bien-aimés. O, Doamne, tu vezi pe toate Ils aceste lèvent la main iubiți. vers toi, Seigneur. Și ridică mâna către Tine, Avec un désir dans leur cœur. o dorință în inima lor. C'est d'être rempli de ta présence. Și aceea este de a fi umplut de prezența Ta. Alors accorde-le, Seigneur. Atunci acordă-le această Je les dorință. bénis en ton nom. Eu îi binecuvântez în numele Que le Tău. feu de ton esprit Fie ca focul Duhului Sfânt descende dans leur âme să coboare în sufletul lor et brûle tout ce qui n'est pas à ta gloire, și să arde tot ce nu este pentru gloria Ta. afin qu'ils soient un avec toi. Așa încât ei să fie unul cu Tine. Qu'il en soit ainsi, Așa să se facă. au nom de Jésus-Christ. În numele Lui Iisus Hristos. Alléluia. Aleluia. Merci, Seigneur. Mulțumim, Doamne. Amen. Amen. Nous te louons, Seigneur. Te lăudăm, Doamne. Amin. Et nous t'adorons. Te adorăm. Tu es notre rocher. Tu ești stânca noastră. Tu es notre forteresse. Tu ești fortăreața noastră. Tu es notre souverain bien. Tu ești suveranul nostru. Merci, Seigneur, Mulțumim, Doamne, de nous avoir donné un prophète dans cette génération că ne-ai dat un profet în această generație qui nous a dit il est ici. care ne-a spus, El este aici. Nous étions dans la confusion. Noi am fost în confuzie. Peut-être que nous venions de chez les catholiques, Poate că am venit de la catolici, peut-être chez les baptistes, poate că am venit de la baptiști, peut-être chez les pentecôtistes. poate că am venit de la penticostali. Mais Seigneur, Dar, Doamne, nous as donné un prophète. Tu ne-ai dat un profet. Et il nous a dit, Și El ne-a spus nouă, le grand shalom est ici. Marele Shalom este aici. Merci, Seigneur. Mulțumim, Doamne. Je te loue, Seigneur, pour cela. Te laud, Doamne, pentru aceasta. Seigneur, ce matin, nous savons où nous nous tenons. Doamne, în această dimineață noi știm unde stăm. Amen. Je connais ma position. Eu îmi cunosc poziția. Je ne suis plus, amen, dans la confusion. Eu nu mai sunt în confuzie. Merci, Seigneur. Mulțumesc, Doamne. Merci pour chacun et chacune ici ce matin. Mulțumesc pentru fiecare prezent aici în această dimineață. J'ai foi que tu les as bénis, Seigneur. Eu am credință că e binecuvântat Et qu'ils ont reçu ta bénédiction. și că ei au primit binecuvântarea Ta. Encourage-les. Încurajează-i. Fortifie cette église. Întărește această biserică. Je te confie son pasteur. Eu îți încredințez păstorul lui. Inspire-le, Seigneur. Amin. Inspiră, Doamne. Accorde-lui encore plus de révélations de toi-même. Acorde-i mai multă descoperire de la Tine însuți. Qu'il soit un instrument entre tes mains, Ca El să poată fi un instrument în mâinile Tale. ainsi que tous ceux qui œuvrent dans cette église Așa încât toți cei care lucrează în această biserică pour l'avancement de ton règne. să poată o face pentru avansarea împărăției Tale. Qu'il en soit ainsi Așa să se facă. au nom du Seigneur Jésus-Christ. În numele Domnului Iisus. Amin. Amen. Amen. Merci, Seigneur. Mulțumim. Que Dieu vous bénisse.
Dumnezeu să vă binecuvânteze. C'était un plaisir d'être avec vous. A fost o plăcere să fiu împreună cu voi. J'ai apprécié les réactions que vous avez par rapport à la parole. Am apreciat reacțiile voastre la cuvânt. Amen. Que Dieu vous encourage. Fie ca Dumnezeu să vă încurajeze. Et si on ne se revoit pas dans ce temps-ci, Și dacă nu ne vom mai revedea în acest timp, j'ai bon espoir eu am o speranță bună. qu'on se verra de l'autre côté de la rivière. Ne vom vedea pe partea cealaltă a râului. Amen. Que le nom du Seigneur soit loué. Lăsați numele Domnului. Je laisse la place au pasteur. Îi las acum loc păstorului. Merci, pasteur. Mulțumesc, frate păstor, Amen pour la confiance que tu m'as faite. pentru încrederea pe care mi-a acordat-o. Amen. Amen.